Bună ziua, dragii mei! Uite un călus pe care l-am început acum niște ani de zile și încerc să adun o herghelie pentru o expoziție. Da, și l-am găsit și vreau să-l termin. Am mai lucrat astăzi un pic luminile, umbrele de fapt. Ce mi-a plăcut în acea perioadă, lucram pe cartoane colorate. El, așa e, carton albastru. Și mi-a plăcut foarte mult să scot în evidență culoarea cartonului. Dar în acest caz am și negru și alb de adăugat. Dacă eram doar pe hârtie albă, adăugam doar negru. Sau invers, dacă eram doar pe hârtie neagră, adăugam doar alb. Dar când am culori care permit și una și alta, și umbra și lumina, da. Ce vreau să mai împărtășesc și alte activități cu voi, nu doar tarot. Da. Nu de alta, dar suntem mai mult. Eu cel puțin vreau să fiu în multe feluri. E un soi de căluț care sparge convențiile. Este dintr-o realitate. Aici, după cum vedeți, pare un mozaic sau pietre sau cioburi. Da, și vreau să adaug lumină și eventual să... Am început mai devreme, dar zic, hai să înregistrez un pic. Mai stăm de vorbă. Mie îmi plac foarte mult caii, dar cred că e primul animal pe care l-am desenat în viața mea. Desenam foarte bine cai. Bine și acum, dar uite, din păcate, de când cu problemele acelea de familie, cu Duliu, n-am mai desenat de peste un an de zile. Și nu mă simt deloc bine. Pentru mine desenul, arta mea e ca aerul. Bine, slavă Domnului că am mai scris. M-am exprimat prin scris, dar nu e suficient. Nu e suficient și am vrut să vedeți că nu este făcut, în cazul în care îl veți vedea în realitate, nu e făcut în cretă, ci în creioane cerate. Bine, nu orice fel de creion cerat. Am eu o firmă, era o firmă englezească, dar sunt creioane colorate cu care lucram. Ține vrea să adaug galben, să încălzesc cu o leacă atmosfera. Asta e mai spectaculos. O să caut și firma aceea englezească. Acum hai să le folosesc. Astea sunt niște creioane românești care mi-au plăcut. Ba nu. Marco. Nu, astea sunt italienești. Însă vreau să adaug un pic de galben. Spuneam parcă la un moment dat, am zis că o să fac și totem, despre totem. Simbolistica acestui super animăluț. Bine, pentru mine anumite animale nici nu sunt animale, sunt niște ființe foarte, cel puțin cai. Sunt niște ființe foarte evoluate. Vedeți? Galbenul pe albastru nu o să fie niciodată la fel de strălucitor ca pe alb. Dar îl ajutăm o leacă cu nuanțe. Nuanțe. Poate băg și un pic de alb aici. Ca să se vadă lumina totuși. Da. Aveam un verde crud, va trebui să-l caut, clar. Pe acela va trebui să-l caut. Bine, și am așa uneori, m-am obișnuit într-un anume stil, poate exagerat. Nu e nici în realism,
Dar așa cum vreau eu să hașurez, trebuie să-mi iau timp. Nu știu, nu vreau să las prea multe spații goale. Vreau să fie tot colorat, uniform. Bine, nu o să fie uniform, că îi dau, accentuez, dar totuși sunt niște chestii. Niște chestii pe coare, pe care doar eu eventual le observ. Dar eu cred că și privitorul le va observa, dar nu le va conștientiza. Da. Altfel, spuneam că înseamnă libertate, de mișcare, curaj. În momentul în care exprim și altfel decât prin cuvinte, ceea ce ești, ceea ce dorești să fii, e ceva. Este. O să pun și aici galben. Doar un pic. Măcar un pic. Nu lucrez și cu gumă. Dar l-am găsit și mai e unul pe care nu-l găsesc. Dar sper că până se adună hergheria îl voi găsi și îl voi expune. Oricum, hergheria mea va aduna cai de diferite rase, vorba vine, nu, în diferite tehnici și stiluri. Tehnica e una, stilul e alta, dar să vedem care e mai cald, este mai cald. Ar fi trebuit să fac lei că tot se apropie poarta leilor, eventual, dacă voi avea timp. Dar nu vreau să lucrez după portaluri sau lună plină, lună nouă, zodii. Vreau să lucrez altfel, după cum simt eu. Și mi-am ales această temă pe care nu am expus-o niciodată. Dragii mei, voi cum vă mai petreceți timpul? Știți, probabil că acolo, de acolo, din partea cealaltă, eu ce dă asta din creion, că e totul colorat. Eu văd cât un punct de ceva. Ce chestie. Pentru mine și un punct este important de rezolvat. V-am zis, și privitorul va simți aceste efecte, dar nu știu cât le va conștientiza. Trebuie să fii profesionist sau să ai ochiul format. Însă, important este ca eu să mă exprim, să transmit ce am de transmis și apoi cine primește mesajul să se bucure de ce primește, de ce vede. Că ai întotdeauna așa un efect și relaxant și inspirant. Apropo, la mișcare, la curaj, la libertate. Și dacă n-aș vinde, deși sunt sigură că o să se vândă niște căluți, dar și dacă n-aș vinde, important este ca oamenii care îi vor vedea după vizionare să se simtă mai dinamici, mai antrenați
în lupta pentru libertatea personală. Asta e important. Bine, și vânzările sunt binevenite, dar scopul nu este nici vânzarea, nici promovarea mea musai, cât eliberarea unui mesaj în univers, în spațiu, în realități, descătușarea unor vibrații. Și ele ca un ecou vor vibra acolo unde trebuie. Vreau să am așa în aceste cioburi colțuri mai luminoase și mai puțin luminoase, evident, dar aia tot insist. Au sens aceste insistențe. Nu știu de acolo cum se vede. Poate că ar trebui să răsucesc, da. Aș putea să răsucesc foarte bine așa. Țup, țup. Și aveam și un albastru. Aș putea și cu voi la ce vă gândiți în momentul în care uitați ori la mine, ori la cineva cum lucrează? La ce vă gândiți? Pentru cei care stați alături de mine și eventual vă relaxați. Bine, ar trebui să puțiți, dar nu e obligatoriu. Poți să lucrezi și cu el așa. Apropo, știți? Chestia asta cu desenul e nemaipomenită. Puțină lume înțelege cât e de important să experimentezi și chestia asta. În ce formă poți? În ce formă poți? Când eram profesor de desen la școală, insistam și la liceu să desenăm cât de puțin. De ce drăguță chestia? Da, bună idee. Să desenăm cât de puțin pentru că repet acest manualitatea asta, să zic, exercițiul acesta foarte important. Însă nu am mișto idee. Nu mă gândeam la ea, dar îmi place. Și atunci o continui. Uite așa vine. Ca niște răzulițe. Ca niște răzulițe. Drăguț. Chiar mă bucur. Acuș. Aici n-am. Nici nu țin musai. Mai mult jos. Da, la ce vă gândiți? Că puteți să beți cafea, să fumați eventual. Sau să vă beți o berică. Și să priviți. Soi de meditație. Intrați în meditație. Unii s-ar putea nici să nu vă dați seama ce vă simțiți atât de relaxație. Ați intrat în meditație. Nu trebuie să stai în poziție lotus și să cânți om, pardon. Nu e obligatoriu. Poți să faci meditație în multe feluri. Da. Mai. Caut o movulică. Movulică.
Scuzați-mă. De ce am lăsat marginea asta? O să vină paspartul. Să vină. Ceva nu-mi place aici. Nu-mi place. Deci nu-mi place că era alb deasupra. Și a afectat textura. A afectat textura. Da, cred că o să pun această filmare pe canalul de artă, de care nu m-am ocupat în ultima vreme. Când eram mică, nu știu dacă dintre ascultătorii mei există cineva care are cartea Căluțul de foc. N-am avut-o niciodată. Am citit-o de la vărul meu. Era așa de frumos. Poate reușesc să-l fac un căluț de foc. Era genul ăla de, nu știu, nu să ai ponei, genul ăla de căluț cu ghetuțe, cu păr pe picioare. Și ai noștri ăștia românești sunt mai păroși, dar nu cred că era, nu, sigur nu era, că era străină povestea, căluțul de foc. Aproape că avea pinteni. Bine, nu pinteni, dar așa părea părul. Da, s-ar putea să fi fost ponei. Dar mai sunt câteva rase. Acum. Hai totuși. Hai totuși. De obicei mi-e place să-mi ascult creioanele cu cutterul. Da, uite. Este cam plin. Așa m-am obișnuit de când făceam pregătire pentru facultate. Și de când făceam grafică, nu neapărat pregătire. Las așa? Da, cred că o las așa. Asta să fie singura linie mai dreaptă, mai zis intactă. Printre atâtea crăpături. Aici e un alt portal. Dintr-o realitate în alta.
Mie îmi place să tac, chiar dacă poate unii dintre voi probabil considerați că te place să vorbească, să se audă vorbind. Nu țin mult, mai ales când desenez acum așa pentru voi, cu voi. Pentru cei care... Să mai șterg aici. Șterg foarte puțin. Dacă vrei să facem un workshop, facem. Abia aștept. Să mai fac și altceva cu voi. E un stil pe care nu l-am mai abordat, stilul ăsta de desen. Cred că sunt 6-7 ani de zile. Dar vreau să-l termin. Nici nu mai e mult, de fapt. Cred că e singurul meu căluț albastru. E singurul căluț albastru. Nu știu, rămâne de văzut dacă mai face. Poate altă nuanță. Este mai de noapte. Am zis or să fie de diferite stiluri. Herghelia mea. Caii mei putere. În diferiți ani. Stiluri tehnici. Da. E frumos. Deci negrule. Aici simt nevoia să adaug mai multă lumină. Aici. Și alb. Nu o să ai galben. Asta simt așadar. Problemuță aici. Ascuțitoarea mea. Scuzați gălăgia, da? În sfârșit. Se înfundase ascuțitoarea. Vreau să dau așa o ușoară senzație de crepuscul, de ca și când aici răsare lumina. Da.
Aș fi vrut acum câteva zile, mă gândeam zic, să vii cu tempera de zic, lasă, nu mai vin cu tempera, să fac doar din creion, să fie măcar. Să nu mai fac tehnică mixtă, cum am obiceiul să le combin. Lasă așa. Început desen, termin desen. Modifica ceva. Dacă vă face plăcere să vă uitați, vă mai arăt. Asta e un desen aproape gata, vă dați seama la celelalte cât o să dureze. Mă doar pentru efecte cât a ținut. Câteva efecte. Am făcut și până să filmez. Da, cred că sunt 6-7. Posibil 7. Posibil. Da, am câțiva colegi care când văd genul ăsta de desen, zice, ai făcut în cretă. Nu, nu e în cretă, e în creion. Da, și durează mai mult, că face efectele acestea mult mai greuți. Pufărele, zic eu, pufărele. Bine, drăguț. Cred că e suficient aici. Adevărul este că mi-a plăcea tot timpul să stau să desenez. Să desenez și să scriu. Am ajuns la concluzie că asta îmi place cel mai mult să fac. Să desenez sau să pictez sau să fac colaj sau să fac textile, dar să fac arta mea. Să scriu. Am descoperit că îmi place foarte mult să scriu și am destule. Bine. Să mă plimb, să lucrez în grădină. Dacă aș avea mai mult timp, aș lucra în grădină. Să mă plimb. Bine, acum și cu desenul. Eu am desene făcute pe bulevard, făcute chiar la spital. Când o așteptam pe mama să iasă din operație. Ai, caietul. Dacă sunt mai minione, de-aia sunt multe desene mai micuțe, pentru că le iau după mine și le lucrez. Alea mai mari, mai greu să le faci acasă, în atelier. Atelier. Da, principiu. Cam la asta lucrez acum. Așadar, sper mai pe seară să fac și o filmare de la altă. Acolo e altceva. Dar aici sunt eu însă. De asta îmi place mai mult, pentru că aici sunt eu. Și nu e ușor să fii tu însuți într-o lume care ne propune programe peste programe. Și ce mai îmi place, că aici mă descoper variante din mine. Aici mă vindec.
prin arta mea. Când tata a murit, am lucrat 3 luni în continuu, aproape. Nu prea dormeam. Uite, acum, la mama n-am avut timp, că am rămas singură și multe lucruri de făcut. Tata s-a dus, încă mai eram o familie acum. Asta e situațiunea. Dar suntem puternici. Ne revenim. Ne revenim. Nu avem altă șansă decât să fim puternici. Și aici mai trebuie pleacă. În principiu. Haideți să vă arăt cam cum ar trebui să arate. Ia să pun o hârtiuță albă. Oricum o să aibă pasportul. Știți? O să aibă pasportul. Și o rămiță. Rămița e. Hop, așa. Cam așa va fi. Sper că v-a plăcut. Doresc dragoste, pace, creștere spirituală și ne mai auzim.